Pregătirile pentru cel de-al doilea tur de scrutin au început încă din primele ore în care am aflat rezultatul alegerilor din primul tur. Discuțiile și controversele cu privire la modul în care s-a realizat campania electorală nu au luat nici acum sfârșit. Ba chiar mai mult, în urma rezultatelor obținute în județul Dolj, am constatat și o surpriză. Din toată harta roșie a regiunii există două comune, Ghindeni și Rojiște, care și-au schimbat culoarea în albastru. În urma rezultatelor afișate, o echipă Alege TV a mers în comuna Ghindeni pentru a afla dacă oamenilor le place mai mult culoarea albastru și ce părere au ei despre viitorul președinte al țării. Am înțeles că ați votat altfel duminică, altfel decât toată lumea. Da, da, da. Am votat cu încredere. De ce l-ați votat pe Iohannis? Am văzut că e om serios și vorbește frumos și ne-am dat și noi cu seama că să fie dânsul alesul nostru președinte. L-ați văzut la televizor? Da, da, da. Cum vi s-a părut? Foarte bun. Bun. Calm? Calm, frumos, ne-a vorbit. Ce vă doriți dumneavoastră de la nou președinte al țării? Ne dorim multe. Așa, primele trei lucruri la care vă gândiți. Să ne mai mărească și nouă pensia, la ăștia care avem pensiile mici. Să ne ajute. Binele copiilor. Și așa, ce calități ar trebui să aibă un președinte? Cum ar trebui să fie el, astfel încât să vă placă de el? Să fie calm, să ne respecte când vorbim, de avem câte o cerere, ceva să ne ajute. Da. Aveți copii, doamnă? Da, am trei copii. Doi băieți și o fată. Și ei ce își doresc de la președinte? Acum eu nu știu, la fel au votat și copiii mei, tot la fel. Am înțeles că ați avut altă alegere duminică, dar în turul 2 ce alegere o să faceți? Ce să alegem? Cei care sunt mai buni. Care și cine credeți dumneavoastră că este mai bun? Păi, ei zic toți că sunt și fac, dar acum Dumnezeu știe care ori face cum trebuie. Aveți așa vreo simpatie pentru unul dintre cei doi? Pentru Neamț sau pentru Ponta? Pentru Neamț. De ce? Păi, a zis că face și drege, dar e acum Dumnezeu știe. E mai calm, el mai altfel. Mai educat, mai cizărat. Da, da. Dumneavoastră ce v-ați dori de la el? Ce să ne dorească pensiile, cam 3 milioane jumate. Ce să facem cu 3 milioane jumate? Și eu am de dat la doctor, la medicamente, dau câte 2 milioane și mie ce mai rămâne, mamă? Cu ce trăiesc? Pentru copiii dumneavoastră ce vă doriți de la el? Tot. Ce doresc și eu, așa să doresc, și îmi doresc copiii. A ce părere aveți despre faptul că în comuna dumneavoastră Iohannis a câștigat alegerile împotriva lui Victor Ponta? O părere bună. Dumneavoastră ați votat cu Iohannis? Da. Și de ce l-ați votat pe Iohannis? Uite, l-am votat că să mai schimbăm și noi aici. Așa, credeți că ar face ceva pentru țara noastră? Zic că aș face. Zic și eu așa, o părere. De. Cum vi se pare? Ce părere aveți despre el? Ce să mi se pare? E un om calm, vorbește calm, frumos. Ce să mai spui? Primarul comunei Ghindeni spune că tinerii au fost cei mai cooperanți și că au votat foarte mulți în primul tur. El spune că acesta a fost doar un război și că în două săptămâni urmează bătălia decisivă. Iohannis a bătut pe Ponta aici. Cum s-a întâmplat treaba asta? Păi așa e percepută. Probabil suntem și mai aproape de Oraș. Nu vedeți că și la Oraș s-a întâmplat cam cât pe aceea să-i batem? 42% n-a fost ca la nivel de județ, nu procentul 56%. Dar oamenii înțeleg, sunt aproape de, eu sunt aproape de ei și asta este. Tot timpul comuna mai a fost pe de listă, nu e PSD-istă. Oamenii ascultă de primar și eu îi ascult, îi înțeleg și le cer ajutorul. O dată la 2 ani când sunt alegeri sau la 3 sau cum au fost anul ăsta. Și mă sprijină și mă ascultă, la felul meu sunt obligat să-i ascult și să-i ajut. Dar nu puteți să spuneți că le-ați cerut, le-ați impus să voteze cu candidatul acele. Nu, păi dar mulți vin și întreabă ce facem primare, cu cine votăm. Toată opțiunea mea este Iohannis. Mă întreabă mulți, de ce? Pentru că e neamț, pentru că alții sunt comuniști, am stat 50 de ani comuniștii, nu mai vreau.
Am trăit și eu în comunism. Poate dumneavoastră sunteți mai mici, mai alea, n-ați trăit, poate știți de la părina. Sunt mulți care sunt nostalgici pentru comunism, dar mie nu mi-a plăcut acel regim. Și de-aia mă gândesc că Iohannis, fi și din naționalitate mai neamț, mai, o fi mai, nu știu, mai serios, mai nu știu, românii ne-au dus mint. Și de-aia m-am... Dar le-ați spus să voteze pe cine voi? Nu, de regulă le-am spus pe Iohannis. A, deci, apoi ați avut o influență. Da. Culmea că nu am plecat prin comună cu manifeste, cu afișuri. Dacă vă uitați în comună, nu știu câte vedeți. Am înțeles la că ați chiar și în primărie, nu ați stat prin secții ca ați primari. Nu. Nu am fost în secție de când am votat. 3 minute s-a cutat durat. Am votat și am plecat. Și am stat în primărie, nu am ieșit în sat. Dar acum, în turul 2, vreau să mă implic mai mult. Și vreau ca să fie diferența mai mare. Chiar dacă la nivel de țară nu câștigăm, eu mențin punctul de vedere și voi fi... Sunt foarte dezamăgit de conducerea actuală a țării. Ați văzut și dumneavoastră că ați fost în ședința Consiliului Județean. Noi, dacă avem altă opțiune politică, nu ne-am mai dat niște bani. Ba mai mult decât atâta, la începutul anului, pentru când s-a avut bugetul, mi-au dat 854 de milioane pentru echilibrare de sume defalcate. Pentru am desfășurat activitatea în primărie și acum, cu noua rectificare, mi-au mai retras și din ce am lăsat cu 584. Mi-au mai retras și din aia. Mai mult decât atât, de la Consiliul Județean n-am primit niciun ban. Ei au fost dat de Administrația Finanțelor printr-o un calcul care este numărul de elevi, numărul de persoane, numărul de preșcolar, numărul... Da? Și mi-au retras și din aia. Pe total, o să fim... cât ați primit de la guvern? Cred că un miliard. 500 în vară, 500 de milioane și 580 de milioane la începutul anului. Vale. De administrație. Mai oamenii m-au votat și le-am mai făcut la câte unii proprii, pentru că aveau restanțe. Eu sunt alături de oameni, dar... Câte unii mi-au zis, bă, cine te-am ales și acum tu ne faci pe privă, dacă mai ales, nu înseamnă să nu-ți plătești datorile, nu impozite și ele. Și sper să ne descurcăm, să încheiem anul bugetar, dar adică totul se referă să ne luăm salariile și să nu facem și noi nimic în comună. Cum a stat? Comuna, vă drăzi și dumneavoastră, arată bine, e curată. Da, luăm, strângem gunoaiele și toate, cu cine la ajutor social și cu o căruță, un atelaj din ăsta, ca să nu plătim banii, le depozităm undeva, luăm mașinile, le ducem pe la Mofleni cât să strâng acolo. Totuși, ca să nu... Că dacă am vorbit primăria cu 7 milioane, cu cei la ajutor social, vă dați seama că ne descurcăm cum putem. Ați avut traseism politic pe aici? Da, pe listele electorale suplimentare s-au prezentat 175 de persoane. Știți cumva de unde sunt? Persoane din Cârcea, din Leu, din comuna vecină. Adică să vii din, de la Leu să votezi la Ghindeni. Adică dacă era un eveniment, veneau la o nuntă, la un meci de fotbal, la o chestie, dar pe urmă, și meciul durează 2 ore și te duci acasă după meci, nu? Și obiective turistice nu prea sunt pe aici. Nu simt, nu avem obiective turistice și... Așa au făcut în toate localitățile. Probabil, mă aștept acum în turul 2 să fie mai mulți. Dar îi aștept. Ce încercați? Ce vreți să faceți în turul 2 ca să opriți? Acum voi pleca... Traficul ăsta. Chiar voi ieși în comună și voi discuta cu cetățenii mai aproape. Pentru că oamenii sunt cetățeni din comună, sunt foarte mulțumiți când văd primarul, când secretarul, contabilul, pe cineva din cadrul primăriei la el la poartă. Chiar dacă te duci și îl faci atent, măi, Nea Vasile, uite, ai și mata șanțul, cum da, codețul, tai și mata iarba, fă curat la poartă, nu se supără.
Dar nu știu, sunt unii care zice, de ce nu faci mă ăla pe cine a trecut primarul? De multe ori mi-e și rușine cum să vin la un cetățean la poartă să-i zic la un om mai în vârstă, bă, fă și tu cu tare. Dar se întâmplă și chestii de astea și nu s-a supără oamenii. Și trebuie să plec, o să plec. Se întâmplă de fiecare la fiecare campanie și o să plec să stau legătura cu cetățenii. Pentru că nu au ieșit la vârf 700 de persoane. De exemplu, cei nehotăriți, mulți au zis că nu vin, că vin în turul 2. Că turul 2 va fi decisiv și nu știu ce. Păi 700 din 1500 este aproape 50%, nu? Da. Am avut cei din alte localități, 175. Atunci s-a făcut un procentaj mai bun, am depășit 50%, dar trebuie să depășim 50% cu oamenii la noi din comună, mai cei care vin. De fapt, chestia asta cu turism electoral este o regulă generală. Toate comunele pe de liste sunt vizitate în perioada alegerilor, pentru că ca să creeze suspiciunea asupra... Da, ca să câștige și în localitățile alea, dar e un lucru forțat care ei se amăgesc. Se amăgesc, adică eu ca partid, pentru că ați văzut dumneavoastră din 30-34 de mii de alegători, puteau să voteze și în comunele lor sau în primării sau la ora sau... și tot voturile erau ale lor, dar fac această diversiune ca să zic că uite băi, am câștigat și la Ghindeni, am câștigat și la Sadova, am câștigat și la Roștea, am câștigat și... O să câștige peste tot. Un lucru care nu mi se pare firesc, atunci ne întoarcem iar la Partidul Comunist Român. Am făcut revoluție să scăpăm de partid totalitar și acum ne întoarcem de unde am plecat. Aveți oameni din comună plecați în străinătate? Da, sunt în perioada asta mai puțin. Ei pleacă și este câte două luni, o lună, trei, la muncile agricole. Dar acum sunt plecați cel puțin, să zic așa, cu 70-80. Pentru că... Ei ar fi putut să voteze duminică seara. Păi acolo da. Unde sunt? Nu cred. Păi nu ați văzut și dumneavoastră, cum dacă sunt în, la muncă sau sunt la Căpșune, la, unde sunt la sădit de Căpșune, nu la Cules, ca să înțeleg. Pleacă 200-300 km la Madrid să voteze. Una că nu-și permit și alta că nu știe să descurce și alea. Poate votează, poate din 3 milioane de cetățeni care sunt plecați în străinătate, au votat 160.000. Aia care sunt plecați 3 milioane, toți au drept de vot. Că nu sunt plecați la muncă minori. Da? Ca să voteze din 3 milioane 160 de... Ar trebui să facă mai multe secții sau... Mai multe secții și mai... Dacă le faci numai la Madrid sau numai la Barcelona, păi eu dacă lucrez în... Eu, mă rog, nu știu în ce zona Spaniei și sunt la un câmp, poate votează cei care locuiesc sau pe acolo prin orașe, care sunt mai mult la construcții sau ce, sau și pe acolo alți servicii. Dar cei din agricultură nu votează. De la județ sau de la centru, nu, cred că de la centru e prea departe. Ați primit vreo vorbă după ziua de duminică, atunci când au văzut că ați câștigat aici în comună alegerile? La zile locale și la europarlamentare, de la județ m-au felicitat. Ori a fost în bătaie de joc, vă mulțumim că ne-ați sprijinit, cu ce am sprijinit, nu știu că i-am sprijinit, că i-am bătut și la europarlamentare și la... I-ați bătut și la europarlamentare? Da, dar mi-au transmis și de la județ. Probabil tot așa ca și formularul ăsta cu 0 lei, da? În care îmi spune că cheltuiesc banii cu, să respect destinația. Probabil au avut formulare tot așa făcute și au trimis cu atenția domnului primăria Ghindeni, primăria Lui. Deci de la Consiliul Județean. Da, de la Consiliul Județean. Nu, eu mă referam la conducerea de la acelui. M-au felicitat, m-au încurajat într-un fel, că eram necăjit, că nu e bine.
dar eu îți las că... Era diferența pe mine. Da, și eu știu totuși e bine față de celelalte comuni. Dar n-am fost mulțumit, dar asta este, mergem mai departe. Și sperăm să câștigăm alegerile. La nivel național. La nivel național. Sper. Și le vom câștiga. Pentru că ei merg acum în sondaje, că vor câștiga cu 54%. Păi da, ai 40% și cu mai plecare și toți ceilalți la tine, păi ungurii, maghiarii, în 2009 au fost îndrumați să-l voteze pe Gioana. S-a constatat că atunci, la nivelul întregii țări, 4 din 5 au votat pe Băsescu. Și acum tot așa o să fie. Și cu alegătorii lui Monica Macoveș, cu alegătorii lui Udrea, maghiari, și nici cred că ai lui Vadim Tudor nu prea sunt ordonați așa ca să meargă după lideri. Că ei sunt naționaliști așa și cred că sunt mai neascultători. Și cred că nu se duc spre Ponta, că dacă vreau să duceau de prima dată. Echipa noastră a stat de vorbă și cu locuitorii din Rojiște ca să afle și aici cu cine au votat și ce doresc ei de la președintele țării. Printre dorințele oamenilor din Rojiște se numără mărirea pensiilor, scăderea corupției și, nu în ultimul rând, să aibă un trai mai bun. Ce părere aveți despre faptul că Iohannis l-a bătut în voturi pe Victor Ponta în comuna dumneavoastră? O părere foarte bună. Deci l-a susținut pe Iohannis? Da. Ce așteptări aveți de la Iohannis? Nu mai mult decât de la Ponta. Și care sunt motivele care v-au determinat să-l votați pe Iohannis și nu pe Ponta? Motivele sunt că promite, adică e un om care crede noi că este mai bun pentru România. În turul 2 al alegerilor îl susțineți în continuare, nu? Normal. Până la... și sperăm să-i spășinte. Ce părere aveți despre faptul că Iohannis l-a bătut în voturi pe Victor Ponta în comuna dumneavoastră? Eu zic că este corect ce s-a întâmplat. Din ce motive l-ați ales pe Iohannis? La Măresc vrem să facem o schimbare mai... Mai bine. Și ce așteptări aveți de la acesta? Ce așteptări? Să ne mărească pensiile. Să... Deci, să fie tot un bine. Să fie tot un bine. Primarul din Rojiște, Ionel Nedelcu, este încântat că oamenii au ieșit la vot și speră ca și în al doilea tur de scrutin comuna sa să rămână tot cu albastru pe hartă. Domnule primar, duminică ați reușit o performanță pentru județul Dolj. Ați luat cel mai mare scor. Adică ACL, Alianța Căștii Liberale, a cel mai mare scor la dumneavoastră în comună din Dolj. Un județ roșu. Cum vă explicați? Ce ați făcut dumneavoastră ca să reușiți chestia asta? În primul rând vreau să vă spun că am avut de partea mea tot tineretul din comună care au realizat că eu vreau să fac ceva în comuna mea. Indiferent cine la putere, că este PSD-ul sau PDL-ul sau ACL-ul, nu contează. Ei au realizat că eu vreau să fac ceva, să realizăm ceva împreună în această comună. În al doilea rând, ei probabil așa cred, eu le-am spus opțiunea mea și ei au ales să meargă cu ACL-ul datorită faptului că i-am convins prin realizările care s-au realizat în acest scurt timp. Foarte multe obiective care eu le-am realizat și le-am dat contur, multe lucruri care nu s-a atins nimeni de ele de la Revoluție încoace și prin asta i-am convins să mă urmeze. Unul din sloganurile mele care le-am transmis a fost că nu vreau să mă vând și cineva să creadă că eu m-am vândut, să fie alături de mine, ca lumea să vadă că ceea ce spun este și o realitate. Drept dovadă, în urma ordonanței 55 nu v-ați mutat la alt partid. Da, am avut anumite probleme, 3 dintre consilieri și unul de la PNL care mi-au fost alături în campania electorală au plecat. Au plecat, partidul i-a dus afară înainte să apară ordonanța 55 și eu n-am vrut să-i urmez. Oferte au fost,
tot timpul, dar nu am vrut, fiindcă asta am propus cetățenilor și eu trebuie să merg așa cum am promis. Și pe listele PDL m-au ales. Așa da, pe listele PDL m-au ales și acolo voi rămâne cel puțin până îmi voi termina mandatul. Hai să vorbim puțin despre traseism, despre turism electoral. Ce s-a întâmplat duminică aici? Deci am avut pe listele suplimentare la Roște 127 de persoane, la Tâmburești 63. Nu cred că au făcut turism electoral la Roște. Coincidența a fost că unul dintre consilieri a avut copilul nuntă și m-am trezit cu toată nunta la vot pe listele suplimentare. Bine, au mai fost cazuri, pufulete, ce am văzut și eu așa întreagă pe acele liste. Asta este. Au vrut să-mi scadă procentajul. Procentajul meu probabil că era mult mai mare. Mi-au luat o parte de oameni, 43 de persoane, și i-au transportat într-adevăr cu microbuzele la Craiova la două secții de votare și au votat acolo. Dar asta nu înseamnă că oglindirea rezultatelor a fost cât de cât bună. Pentru mine nu este atât de bună, dar să iei primul loc pe județ e ceva. La cât sperați inițial, înainte de duminică? Înainte de duminică speram la 70%. Deci știam, îi simt pe oameni, îi simt alături de mine, încerc sfaturile. Pentru mine, eu sunt dintre primarii care nu am un program pe ușă. Toată lumea, și dacă vine să facă un buletin, ei urcă la primar. Avem o relație foarte bună. Puteți să-i întrebați, să mergeți prin comună, să-i întrebați. Relația între primar și cetățenii din comună e foarte bună. Cum veți face noastră în astea două săptămâni, o săptămână jumate, cât a mai rămas până la turul 2, să-i convingeți pe cei care nu au ieșit din casă să voteze? Că sunt, am văzut. Sunt, i-am văzut și eu, m-am uitat și am văzut că sunt foarte mulți oameni care n-au ieșit. În primul rând, o să-i întreb de ce n-au ieșit. În al doilea rând, dacă vor să fie o schimbare, mai ales în comuna noastră, nu mă interesează celelalte comune, ei trebuie să pună și ei umărul așa cum pun și eu. Așa cum eu, după ora 4, nu consider că s-a terminat programul meu, indiferent că sunt situații de urgență sau pregătire acum pentru sezonul rece. Deci așa și ei trebuie să pună umărul, măcar să iese să-și spună opțiunea lor care este ea, că este pro sau contra, nu contează, să iese la vot. Asta e important. De ce credeți că au fost doar două comune în care Iohannis a obținut un scor mai mare decât Victor Ponta în Dolj? Din punctul meu de vedere, sunt două lucruri foarte distincte. În primul rând, cum e Băileștiul, nu poate să compare o comună în care un primar totuși are un cuvânt de spus în comuna lui, în comparație cu un Băileș care primar nu are ce să facă, nu are cum să controleze. Sunt foarte mulți oameni. Da. În al doilea rând, vedeți dumneavoastră, primarul cam decide în fiecare localitate. Cred că primarii PDL-ul și primarii PNL-ul i-au subestimat pe cei de la PSD. Deci i-au subestimat la modul că au mers pe încrederea cetățenilor și ei au lucrat pe la spatele nostru, făcându-și anumite planuri dinainte bine stabilite. Am avut și incidente, le-am identificat. De exemplu, pe buletinele de vot în dreptul ACL-ului, la ștampila de control mi s-au pus ștampilele în dreptul ACL-ului pe spate, ca să iese în relief. Au fost mai multe incidente care nu vreau să le spun. Sunt incidente care, din punctul meu de vedere, președinții secției de votare, unul dintre președinți n-a procedat corect față de mine, am avut încredere în el maximă. L-am rugat să fie foarte corect. Este vorba despre o doamnă care nu-i dau numele. Am rugat-o să fie corectă și mi-a promis că așa va fi și că a fost o neglijență de ei. Ați stat în secție? Nu, că nu am voie. Am mers la... stat, de-aia vă întreb. Nu am voie. Am mers și am votat printre ultimii oameni la orele 20. Ca să... Am vegheat, într-adevăr, am stat pe drum să veghez la buna desfășurare a alegerilor, să nu fie probleme, să n-am incidente. Au mers, n-a fost traseim să... care un partid sau altul, nici ei, nici noi, nu s-a cărat, nu s-a... Nu.
Nu mai v-am spus, a fost o coincidentă cu acea nuntă, în ziua aia, probabil că se va vedea... Dar au fost duși oameni de aici, la Craiova. La Craiova au fost duși, am identificat care au fost, n-am avut timp să discut cu ei de ce au făcut lucrul ăsta sau care a fost motivul, probabil că unul dintre ei, doi o să stau, sau trei o să stau de vorbă cu ei, să văd măcar adevăratul motiv de ce au plecat sau de ce au făcut lucrul ăsta. Că bănuiesc că există un motiv să duci într-o secție de votare sau în două, câte 43 de persoane. Există un motiv. Aveți oameni din comună plecați în străinătate? Da. Ei ar fi votat, domnul primar, duminică? Din informațiile care le am, timp, fiindcă sunt și nepoții mei, copiii, surorii mele și discutăm, ei chiar m-au rugat de acolo, m-au sunat și mi-au spus, nene, te rog din suflet să mergi cu Iohannis. Deci au altă viziune, cred, vorbește foarte puțin, dar concret. Nu vorbește mult și nu dar face nimic. Să voteze? Deci unii dintre ei au reușit, unii nu. Unii dintre ei, deci care sunt în orașe diferite, și mi-au spus că au fost împiedicați să voteze. Au fost împiedicați, nu li s-a dat dreptul să voteze. Sperăm în turul al doilea să-și poată să exercite dreptul la opinia lui. Cât bani ați primit de la guvernul ăsta? Dacă... Primar PDL. Foarte puțin. Drept dovadă au fost și banii care au venit la Consiliul Județean. 0 lei. Am primit 68 de cât la drumuri, 68 de mii la drumuri, restul 0 lei la Consiliul Județean. Aș vrea să fac un aspect și o precizare ca oamenii din comuna mea și v-aș ruga să redactați ceea ce spun acum. Am oameni care sunt la 416 care eu nu pot să le satisfac ajutoarele de căldură. Da. Și cei de la PSD spun că eu le-aș opri acești bani sau primăria le oprește acești bani, dar nefiind acești bani, ei trebuie să înțeleagă că nu eu, noi nu oprim la nimeni niciun leu. Iar ei spun mereu, primarul vă oprește banii, ceea ce nu este adevărat. Deci niciodată nu mi-aș permite să opresc unui om un leu.